într-o zi la ora 3 dimineața, eram foarte obosit, dar trebuia să înregistrez material pentru un videoclip nou. Așa că mă odihnesc puțin și apoi intru în GTA San Andreas. Nu o să vă vină să credeți, dar eram foarte obosit. Și așa a început jocul. Ca de obicei, am lăsat o înregistrare de test și am început să scrie totul la rând. Acest lucru pentru că afla dacă totul funcționează bine și înregistrarea merge normal. Am ieșit din casă și pur și simplu m-am suit în mașina din garajul meu. Și nu uitați de faptul că aceasta e doar o înregistrare de test. Totul funcționa pur și simplu uimitor, FPS-ul a fost stabil și cel mai important, jocul mergea bine. Ei bine, m-am dus la o parte pentru puțină varietate și am condus până la atelierul de reparații San Fierro pentru a modifica mașina. Așadar, iată-mă conducând și fiți atenți, la ora din joc, când am intrat în atelier, era exact miezul nopții și din acel moment s-a întâmplat ceva ce nu-mi pot explica. Tocmai am intrat și am revopsit mașina și am scos-o din atelier. Ei bine, nu am avut nevoie de niciun super tunaj. A fost destul de simplu să-mi fac mașina să arate cât de cât mai bine. Jocul încă funcționa perfect și am decis să mă întorc acasă și să salvez ce am jucat. Apoi am început să înregistrez materialul pentru un videoclip nou în mod normal. Dar iată-mă, complet din întâmplare m-am accidentat și am variat puțin mașina. În acel moment eram foarte furios și trebuia să mă întorc la atelier și să repar mașina. Dar apoi chiar am regretat ce am făcut. Am revopsit în atelier mașina doar pentru a o repara. Apoi ies din garaj și s-au întâmplat următoarele. CJ este într-o stare de paralizie. Pur și simplu era indisponibil să controlez mașina și nimic nu funcționa. Tot ceea ce s-a aflat pe ecran era doar cum pâlpâia FPS-ul, apoi câteva secunde tot nu am putut să ies din mașină, dar la un moment dat a funcționat. CJ arăta puțin diferit față de obicei, nici măcar nu se putea mișca, ca și cum toate butoanele ar fi fost brusc blocate. M-am simțit foarte ofensat, așa că aveam nevoie să restartez întregul joc. Dar dintr-o dată CJ a început în sfârșit să se miște și a urcat în mașină. Pur și simplu nu știam ce să mai fac și m-am dus acasă. Am vrut să bag mașina în garaj și apoi să salvez ce am jucat, dar prieteni, asta a fost a doua mea greșeală. Ceea ce vezi adesea, nici eu nu am înțeles imediat. Deci, am salvat și am văzut imediat că nu aveam deloc sănătate, iar acel indicator începea să clipească. La început am crezut că este un fel de eroare rară, însă nu am găsit nimic despre asta pe YouTube. Și așa că am ieșit din casă și abia în acel moment am observat o mulțime de alte ciudățenii. De exemplu, CJ era cumva foarte deformat și tot cerul era gri. Și de ce a fost distrus codul de mișcare al NPC-urilor? Nu mai știam ce să fac, să continui să joc sau să repornesc jocul. Nu m-am gândit prea mult și am deschis garajul. Am observat imediat la mașina mea că pierduse un strat de vopsea și ecranul a început să pâlpâie din nou. Apropo, vă rog să rețineți că ora din joc s-a schimbat exact la miezul nopții. După ce am mers puțin cu mașina, am fost teleportat brusc pe plajă și totul în jur era foarte înfricoșător și straniu. În special CJ. Și
când m-am întors, mi-am văzut mașina și ceva era foarte neregulă cu ea. Era vopsită foarte ciudat, iar toate geamurile erau de culoarea sângelui. Am încercat să urc în mașină și asta m-a făcut să mă teleportez brusc într-un alt loc. Și aici totul era foarte ciudat și de neînțeles. Mașinile treceau pe lângă pod, totul sărea, erau laguri și așa mai departe. Și după ce am încercat să apăs pe o tastă, totul a fost chiar și mai rău. Vremea a început să se schimbe, CJ era practic invizibil, iar mașinile începuseră să se zdrobească între ele. M-am simțit total neliniștit. Ca să fie și mai rău, tasta Escape nu funcționa în joc, pur și simplu nu am putut deschide meniul, totul a devenit teribil de distorsionat și puțin mai târziu cerul s-a umplut complet de o culoare roșie sângerie și pe fundal se auzeau țipetele îngrozitoare ale oamenilor. Mi-am luat repede camera telefonului în mână și am început să înregistrez tot ce s-a întâmplat. Pe ecran a apărut o eroare. Aveam la îndemână un disc cu GTA San Andreas și m-am hotărât să-l introduc în PC. Din anumite motive, nimic nu a pornit prima dată, iar discul a revenit pur și simplu, fără nicio zgârietură sau crăpătură pe el. Am încercat chiar să-l pun din nou. Și în sfârșit, totul s-a rezolvat. M-am hotărât să șterg jocul, dar apoi a apărut o eroare care scria în limba chineză. Apoi discul a revenit și era acoperit cu un fel de substanță. Era foarte lipicios ce avea pe el. Iar după asta am rupt CD-ul ăsta cu jocul pe el. Și mai târziu, în timp ce urmăream înregistrarea, pe test am observat că atunci când ieșeam din atelier, pe acoperișul mașinii era o siluetă a lui Lucifer. Probabil. Poate că asta a apărut a doua oară când am vizitat atelierul și cumva am activat totul și a început groaza aceasta. Dar un lucru era clar, codul jocului a fost complet spart. Mi s-a întâmplat asta la ora 3 dimineața și din acel moment nu voi mai juca niciodată acea versiune a jocului. Absolut niciodată. Și mai ales în această mașină. Sper din tot sufletul că acest lucru nu se va mai întâmpla niciodată. Și cam atât și cu această poveste din GTA San Andreas. Nu uitați că aceasta iese doar în limba rusă și eu doar am tradus-o. Videoclipul original îl aveți în descriere. Eu am fost Robert și ne vedem data viitoare. Ciao!